Bine ai venit pe canalul meu, sunt Alex și în episodul 2 vreau să-ți prezint două rețete diferite, după care gătesc eu puiul Shanghai, preparat ce și are originile în China. Pentru cele două rețete avem nevoie de următoarele ingrediente: 500 de grame de piept de pui, 80 de grame de făină, 30 de grame de susan, 30 de grame de amidon, 50 de ml de lapte, 4 ouă de mărime medie, 400 de grame de cartofi, dar sunt opționali, o legătură de mărar, 6 linguri de sos de soia, o lingură de muștar, una de muștar boabe și una de ketchup, 3 linguri de sweet chili, încă 2 linguri de muștar, iar sarea și piperul sunt după gustul fiecăruia. Prima oară încep cu pregătirea pieptului de pui, pentru că așa el va avea suficient timp să stea în frigider la marinat, cât timp eu mă ocup de celelalte etape ale preparatului. Pe acesta îl tai după cum vedeți în video, iar ca și condimente folosesc sosul de soia, 2 lingurițe de muștar, sare și piper. În cazul în care vă întrebați de ce pun și sare, având în vedere că am folosit sos de soia, eu fac asta pentru că sosul de soia respectiv este un sos light. El nefiind foarte sărat, am nevoie și de acel adaos de sare. Dacă nu vreți ca puiul vostru să facă schimb de miros cu celelalte produse din frigider, nu uitați să-l acoperiți. După cum spuneam și mai devreme, cartofii sunt opționali, ei nefăcând parte din acest preparat, doar că mie îmi place să am o porție de cartofi prăjiți lângă puiul Shanghai. Iar dacă vreți ca cartofii voștri să fie crocanți la exterior și moi interior, nu uitați în primul rând să-i puneți într-un bol cu apă, ca aceștia să-și lase o parte din amidon în apa respectivă. Pentru acest sos pur și simplu amestecăm cele 3 ingrediente din video. Pentru prima variantă dintre cele două rețete de pui Shanghai, avem nevoie de doar 2 dintre cele 4 ouă, pe care le vom bate foarte bine cu tălul. Adăugăm și amidonul, iar în cazul în care observați că se fac câteva cocoloașe, să nu vă speriați, amestecați în continuare și acestea se vor dizolva.
Adăugăm și susanul, continuăm să amestecăm, iar la final condimentăm după gustul fiecăruia cu sare și piper. Pentru cea de-a doua rețetă avem nevoie de încă 2 ouă pe care le vom bate la fel cu cutelul. În continuare adaug laptele și ulterior făina. Aveți grijă când amestecați la început făina să amestecați încet ca aceasta să nu sară pe tot tocătorul. Voi toca și moralul destul de fin pentru a-l incorpora și pe acesta în compoziție. Înainte de a pune cartofii la prăjit în baia de ulei, am scurs de apă, iar lângă mi-am pregătit o farfurie cu hârtie de bucătărie care să absoarbă grăsimea cartofilor după ce îi scot de la prăjit. Am scos pe de la frigider, îl amestec cu prima compoziție, mă refer la cea cu susan, după care îl voi pune la prăjit în baia de ulei, iar cu cealaltă compoziție voi proceda la fel. Cam așa arată puiul Shanghai gătit de mine. Sper că v-a plăcut rețeta, vă urez spor la gătit și poftă bună!